Și bine v-am găsit la un nou și minunat episod de Clash of Clans. Știu că la precedentul nu m-am auzit prea bine, dar de data asta am dat sunuri mai încet. Așa că să sperăm că mă aud mai bine. Bă, e insuportabil. Mă rog. Să vedem dacă o să facem cunoscut acest canal. Mă rog, știți că data trecută am atacat un nou. Ei bine, data asta tot așa merge. Ei bine, de data asta o să-l atacăm. Nu să mă atacăm. Ăsta. Sau ăsta? Nu cred că o să-l atac pe ăsta vreodată. Vreodată în 12 ore. Jumătate. Să vorbim și noi românești, dar încercat să fac triste aici. N-am mai făcut ceva în Word. Dar n-am mai scos loot în Word de vreo două. Și parcă puțin m-am câștigat că caut un membru în acest minunat clan. Păi, da. De ce sunt exact aici? Mă. 500.000, dar trebuie Town Hall 7. Eu sunt Town Hall 6. Încă un amichepă. Mai diferit la motorul ăsta, nu ăsta-i, nu. Da, la Town Hall 7 începe șmecheria adevărată. În rest nu începe nicio șmecherie adevărată. Atunci se deblochează. Ce să era atac? Asta. Atacăm? Nu atacăm. Hai să de ce a făcut. Ce? Așa se mișcă. Într-un fel m-aș face de râs dacă l-aș ataca pe ăsta, da? N-am ce face, dar nu dau două atacuri la același moment. Vedem că nu mai pune. Te-a făcut 2 stele doar cu 21 de uriași. Wow, e nebun, nu e așa? Mă rog, ia să vedem câte stele o să facem noi. Ok. Cu această minunată de pe 26 de arcași și 7 ture giganți și 2 wall breaker. Wall breaker show. Lightning spell. Hai să vedem. Îl batem? Pentru că nu vreau să folosesc lightning spell-ul, o să-l bag. Dacă du-te în afară, dai bătaie. Nu de ce am pus pe amândoi, că da, sigur e o bombă acolo. Să bani nu cred că e. Nu prea bine. Asta a fost. Mă gândeam să nu aducem acele minunate arcașe. Hai să fim că e ceva de mâncare. Și cum să zici?
3 stele! Ura! Rămâne dacă pe cineva care nu s-a făcut stele și am făcut o stele. Bine, 3 stele. Să mă care fac, mă rog. Deci, nu știu dacă se pune 3 sau una, eu cred că una. Cum să punem golul harhat aici și pornul în loc? Povara acolo. Punem? Punem? Pam, pam. Da, ultimele două eu le-am făcut. Stai, se pune astea, nu? Da, se pune astea. Da, o să spun. Giganței. Deci, 20. Poate că da. Că aici sunt 20. Am eu. Mi-a denător că așa căcat. Bravo, boss! Tot respectul meu. Nu ți se adresează ție. Parcă era... Nu da, eu cât iau din... Bravo, altor. Pe membri. Cam puțin. Ce mai avem pe aici? Deci am să două clan care să vii. Asta parcă știu. Deci am fost să două. Bine, asta știu. Dar ăsta nu mai știu. Te faci warlock. Ai făcut un warlock, l-ai pierdut și până s-a desfințat clanul. Bravo, boss! Bravo, boss! Bravo, boss! Așa spune. Când a fost dat? Acum 16 zile. 16 zile să vorbim și noi românești. Să nu vorbim de românești și avem mișterii participă unei dacă se întâmplă pe ceva așteptă să intre liderul 3 în dimineții cu pe merit boft. 50 de donații 50 împărțit la 5. Doar vezi ce vrei, gata. Nu, acum am văzut că asta aici sunt împărțit. Mă rog, da, e mai scurt. Episodul. Sau e cam primul. Mă rog, nu știu. Ok, cam asta a fost. Deci aici 3. Da. Cam asta a fost și cu acest minunat episod de Clash of Clans. Până data viitoare, străzilor eu am fost. Și da, 500 sau 1000 subscribe. 2 jocuri la vot sunt puse. Cred. Nu mai gândesc. Și da. Știu că o lungesc cam mult, dar nu știu de ce, dar oricum. Pa, pa!